Bună, oameni buni, eu îmi fac un ceai și vă fac un clocot. Eu umblu la ragaz doar când eram acasă. Pentru că mi este frică singură. Am spus, ieși din camera mea, semnat Lola. Jurnalul Lolei. Astăzi am spart cel mai de preț al mamei. Glumeam, doar un ignorant ar scrie secrete în jurnal. Acum ieși din camera mea, semnat Lola. Înseamnă că te furișai în camera mea. Bucură-te de țepi. Semnat Lola. Frumoasă coroniță, laud. Dar ce faci? Te pregătești cumva de mis? Nu. De fapt, da. E un succes atunci. Nimic secret despre Lola, laud? Mai bine lasă aici. Ia uite așa frumos e. Nu mi-am pus mult pentru că mi-am pus cât îmi ține cana asta. Cum îmi ține cana asta, are, bine, hai să vă arăt și numele. Are numele meu pe ea. Aia Costina, Marian, Mata, aia Cristi și al mama o toată. Ok, acum hai să-mi pun. Oși. Și mi-am pus și... Mi-am pus și zahăr, 3 lingurițe. Maximum 3 lingurițe. Mai că mama nu în casă, este afară și m-a lăsat să-mi fac la ragaz. Bine, nu mi-a zis ea. Poți, da, să